Ne găsim în duminica de dinaintea praznicului Adormirii Maicii Domnului, deci din interiorul postului de 2 săptămâni, care se ține întotdeauna înaintea praznicului Adormirii Maicii Domnului. Duminica a 10-a, numită în calendarul bisericii noastre, în care am ascultat pasajul din Evanghelie sau pericopa evanghelică cu vindecarea copilului sau fiului lunatic. Sfânta Evanghelie este luată de la Sfântul Evanghelist Matei, însă toți cei 3 evangeliști sinoptici care scriu Evanghelia în mod asemănător, cu diferențe de nuanțe, toți consemnează acest episod și îl așează după minunea mare, mai presus de fire, a schimbării la fața Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos în muntele Taborului. Tot în interiorul postului Adormirii, în luna august, ziua 6, ținem acest mare praznic al schimbării la față. Mântuitorul a făcut această minune pentru a arăta ucenicilor săi slava sa. Era între Nazaret și Marea Galilei, călătorind Mântuitorul în Cezarea lui Filip, numită zona sau cetatea, care astăzi nu mai este. Sunt doar niște ruine antice, adică un sit antic. Muntele Taborului este cam la 9 km de Nazaret, Nazaretul din nordul Galilei, și la 17 km de Marea Galilei, deci undeva pe la mijlocul distanței dintre Nazaret și Marea Galilei, și este un munte care are un deal propriu-zis 550 de metri altitudine. Pe vremea Mântuitorului se urca pe niște scări, erau 4600 de trepte de urcare. Astăzi este acces auto și după minunea schimbării și răspândirea Evangheliei și a creștinismului, pe muntele Taborului s-au construit mai multe mănăstiri. Există mănăstirea Schimbării la față, titorită de un boier român devenit călugăr, Irinar Rosetti, și la mănăstirea respectivă s-a slujit în limba română în timpul vieții titorului ei. Astăzi mai sunt 4 măicuțe românce la mănăstire și mănăstirea se poate vizita, este deschisă până la ora 15 după masă, cei ce vizitează Țara Sfântă. Deci pe muntele Taborului s-a urcat Mântuitorul cu Petru, Iacob și Ioan și s-a schimbat la față înaintea lor. Nu insist asupra acestui eveniment unic din timpul activității și propovăduirii Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. La poalele muntelui i-a lăsat pe ceilalți 9 apostoli. Petru, Iacob și Ioan au fost cu Mântuitorul pe munte. Ceilalți 9 apostoli au rămas jos. Și în timp ce Mântuitorul își arăta pentru câteva clipe slava sa dumnezeiască și ceilalți 3 apostoli de pe munte erau cuprinși de frică, de cutremur și de pace și de bucurie și au zis, bine este nou aici,
hai să facem 3 colibe, hai să nu mai coborâm în lumea de jos. Că se simțeau că sunt cu Dumnezeu în cer. La poalele muntelui, la apostoli a venit un tată, erau mulțimile care îl așteptau pe Mântuitorul să-l întâlnească, să le vindece bolnavii și să le vorbească. Aveau necazuri și dureri și le era foame și sete de cuvântul lui Dumnezeu. Hristos vindeca bolile și neputințele lor și îi și hrănea și îi adăpa cu hrana cuvântului lui Dumnezeu și cu apa cea vie, apa sau cuvintele vieții veșnice. Și în acest timp, un tată având un copil bolnav, grav, lunatic. Lunatic înseamnă cuprins de un fel de duh demonic care se manifestă odată pe lună, de aceea și zice lunatic. Și are acea persoană stăpânită de acea boală, are din când în când manifestări pe care nu le poate stăpâni și are nevoie ca lângă el să fie cineva să-l îngrijească și să-l ocrotească. Aflăm de la tatăl copilului ce se întâmpla cu el când avea un fel de crize de epilepsie, care se manifestau odată pe lună. Și i-a rugat pe apostol tatăl îndurerat să-l vindece, dar ei n-au putut. Drept urmare, pentru că printre oamenii de bună credință și cu inimă curată, care aveau necazuri și suferințe, întotdeauna erau observatorii de serviciu, îi vedem și astăzi, în societate, care sunt întotdeauna pentru contra, să critique orice și să sancționeze orice lucru și orice faptă. Dacă e rea, de ce e rea, dacă e bună, de ce e bună. Nemulțumiți. Așa erau și cărturarii și farisei. Și atunci, ei, urându-L pe Mântuitorul în mod nedrept, dar în mod sincer, ei îl urau cu toată sinceritatea sau este o vorbă întoarsă, îl iubeau cu toată ura pe Hristos. Adică nu îl iubeau deloc. Au tăbărât asupra apostolilor cu acuze, vedeți? Și voi, și învățătorul vostru, sunteți niște prefăcuți, sunteți vicleni, duceți lumea în eroare, înșelați oamenii, nu puteți să faceți minuni și atunci de ce înșelați poporul? Ca să îndepărteze lumea de Hristos și de apostoli. Asta urmăreau. Ce urmăresc cei care atacă biserica și slăbiciunile slujitorilor? Să îndepărteze lumea de biserică și de Hristos. Nu de slujitori, că slujitorii sunt angajații, chivernisitorii lui Dumnezeu. Și ei vor da socoteală pentru tot ceea ce fac bine, vor fi răsplătiți, sau pentru ceea ce nu fac bine, ori fac rău, vor fi sancționați, ca oricare. Și mai mult, zice Mântuitorul către apostoli, dacă n-ați fi știut, păcat n-ați avea. Cel ce știe mult, mult îi se va cere, cel ce știe puțin, puțin îi se cere. Preoții sunt teologi, știu toată legea și Scripturile și trebuie să împlinească tot. Credincioșii știu mai puțin, deci datoriile sunt reduse. Ori i-au acuzat pe apostoli că nu sunt capabili să împlinească ceea ce susțin, că Mântuitorul
făcea minuni. Și în timp ce se certau și strigau la apostol, acuzându-i și denigrând, vine Mântuitorul, ajunge Mântuitorul din munte. Când au simțit apropierea Lui, s-au oprit toți dintr-o dată și s-au întors spre Hristos, care venea spre mulțime. Mântuitorul a auzit, a apucat să audă și a simțit că apostolii Lui erau în mare strâmtorare. Și l-a tulburat acest lucru și s-a mohnit, chiar s-a mâniat pe mulțime. Și când a ajuns, i-a întrebat: pentru ce vă sfădiți între voi? Sau de ce strigați la ucenicii mei? Cu ce drept? Sunt ucenicii mei. Mântuitorul și apăra apostolii și nu accepta ca nimeni să-i jignească, pentru că au lăsat toate și l-au urmat pe el. Era singurul care avea dreptul să-i mustre, să-i învețe, să-i dojenească. Nu permitea nimănui să se atingă de ei. Le lua apărare. Așa trebuie să facă, așa face, așa trebuie să facă un păstor al păstorilor, episcopul în legătură cu preoții. Când vin unii și denigrează la episcop, episcopul trebuie să-i pună la punct pe aceea și să nu primească pâră împotriva preotului, zice Sfântul Apostol Pavel, decât din gura 2 sau 3 mărturii. Nu că vine unul și spune: m-a jignit Părintele și nu mi-a pomenit toate numele de pe pomenă. Păi poate i-o fi scăpat, n-a avut ochelari. Da, adică lucruri uneori chiar banale. Numai că ne pune vrăjmașul să-i acuzăm pe slujitorii lui Dumnezeu și să venim la superiori ca să-i pedepsească, să ne dea satisfacție. Cam același lucru. Ori Mântuitorul a luat atitudine, n-a permis să-i fie batjocoriți apostoli. Și după ce i-a certat, după ce a înțeles despre ce-i vorba, pentru că a venit tatăl copilului îndată ca să dea răspunsul de ce este tulburarea, a venit și a căzut în genunchi și a zis: învățătorule, am adus la ucenicii tăi pe fiul meu care este lunatic să-l vindece, dar n-au putut. Căci este grav bolnav și adesea îl aruncă în foc și în apă. Asta zice Matei, de unde a fost Sfânta Evanghelie de astăzi. Și Marcu zice mai accentuat și mai subtil, că a zis tatăl copilului: de poți ceva, apostolii n-au putut, de poți ceva, ajută-ne nouă, fie-ți milă de nouă. Este interesantă nuanța, că Mântuitorul îi dă răspunsul pe loc. De poți crede, toate sunt cu putință celui credincios. Și îl întreabă Mântuitorul, Luca, aceleași nuanțe le subliniază. Ca un medic propriu-zis, îi face un fel de consult. Și câtă vreme este de când s-a întâmplat acest lucru? Și tatăl răspunde, întreabă motivele și de câtă vreme este bolnav copilul. Foarte uman. Zice din copilărie, dar întreabă cu un motiv ca să audă poporul cât de gravă este boala și că medicii nu puteau vindeca. Medicii specialiștii în ale științei medicale, care erau preoți în vremea aceea, erau și sacerdoți și medici. Zice din copilărie și adesea îl aruncă în foc și în apă și dacă nu suntem lângă el, îl aruncă să-l piardă, să ia viața. Și Mântuitorul ceartă Duhul necurat, care, zice tot Sfântul Evanghelist Marcu, după ce îi poruncește Duh mut și surd,
eu îți poruncesc să ieși din el și să nu-l mai chinuiești, Duhul îl trântește la pământ cu putere și copilul cade ca mort, cât toți au crezut că a și murit. Iar Hristos l-a apucat de mână și l-a dat viu și sănătos Tatălui Său. Este mare minune. Hristos se comportă aparent ca un medic, îi face un consult, îl întreabă pe aparținător, pe tatăl copilului, cum am spune noi în vremea noastră, pe aparținător, pe tatăl copilului, despre istoricul bolii, despre felul cum s-a întâmplat. Și obține acele informații, dar nu pentru el, că Mântuitorul știa, ca să audă poporul de câtă vreme este bolnav și că medicii n-au putut să-l vindece. De ce? Să creadă că s-a petrecut minune. Pentru că Mântuitorul vindeca bolile care nu le puteau vindeca medicii. Spun la infinit acest lucru și n-a intrat niciodată în conflict cu lumea medicală. N-a reparat mâini sau picioare rupte, ci a vindecat orbul din naștere, epileptici, demonizați, a înviat morți, a vindecat leproși, o boală incurabilă, nevindecabilă, paraliticul, pe care nu l-au putut vindeca, sau femeia cu scurgere de sânge de 18 ani, care, ce zice Evanghelistul Luca, cheltuise toată averea ea cu medicii și nimeni n-a putut o vindeca. Și venind s-a atins pe la spate de poala hainelor lui cu credință și s-a vindecat pe loc. Cât de clar explică și fac diferența între bolile care le vindeca Mântuitorul și care erau miracole, adică imposibilul devenea posibil, că atunci e minune. Când imposibilul devine posibil. Nu cum să deschizi ochii. Ce-a spus orbul vindecat în fața slujitorilor templului, care l-au adus la interogatoriu. Din veci nu s-a auzit ca cineva să deschidă ochii unui orb din naștere, da? Deci imposibilul a devenit posibil. Și zice, dacă acest om n-ar fi de la Dumnezeu și n-ar fi proroc, n-ar fi putut face această minune mare, care nu poate face nimeni. Deci aceea e minunea când imposibilul devine posibil. Când un om se vindecă de cancer, deși medicii l-au declarat pierdut. Avem cazul Părintelui Serafim. Ne ducem la Rohia, că e sărbătoare mare și pelerinaj sfânt. Și ne închinăm toți la Sfânta Icoană, de la care s-a vindecat Părintele Serafim. Că medicii l-au trimis pierdut, cu metastaze, din punct de vedere științific, medical, era pierdut. Era clar, ei au pus un diagnostic corect. Numai că Maica Domnului a făcut minunea și l-a vindecat prin rugăciune și multa lui credință. Și că a mai avut nevoie de el. Ca părinte îmbunătățit, cu viață aleasă și mare duhovnic al credincioșilor, și l-a vindecat și a mai trăit 30 de ani. Câți n-a dat milionul, milioanele, miliardul, nu mai să mai trăiască. Sunt miliardari care mor de cancer și nu poate vindeca nimeni. Că ar da jumătate din avere, dar nu rezolvă nimic. Numai Dumnezeu care face minuni. E o astfel de minune s-a întâmplat și Mântuitorul de aceea a pus întrebările să audă poporul și să creadă că a fost o mare minune. Că nimeni nu l-a putut vindeca pe acel copil decât Iisus Hristos, cu mila și iubirea Lui, compasiunea față și mila față de Tatăl și iubirea față de ființa umană, chinuită de duhurile cele necurate. Acesta este un aspect al Evangheliei care vine să-l reținem din pericopa evanghelică de astăzi. Și apoi, vedeți, Mântuitorul i-a apărat în public pe apostol și a dojenit rău de tot poporul. A zis, o neam necredincios și desfrânat, vândut sau îndărătnic, a zis desfrânat, așa-i textul acolo. Adică ușuratic. Să nu spunem că Mântuitorul i-a acuzat pe toți. Astăzi vedem societatea aceasta ipocrită și perversă. Nu mai vrea și progresismul de astăzi, și neomarxismul, socialismul de stânga, globalismul. Nu mai acceptă să spui iubirii nefirești păcat.
spune Cartea Sfântă, păcat împotriva fiii sau a naturii, firești, a normalității, și păcat strigător la cer. În cauza aceasta se dezlănțuie cerul și îl vedeți aproape prăbușindu-se peste nori, pentru că se fac în societatea de astăzi păcate strigătoare la cer, păcate împotriva fiii. Dar societatea nu mai începe să-i spui că e păcătoasă, pentru că ea iubește. Dar patimile și păcatele nu se numesc iubire. Iubirea aceea binecuvântată dintr-un bărbat și o femeie, binecuvântată de Dumnezeu și biserică și care duce la procreiere, sau chiar la păzirea de păcatul desfrâului, că zice Sfântul Apostol Pavel, din pricină de desfrânare, fiecare femeie să aibă bărbatul ei și fiecare bărbat să aibă femeia lui, sub legiuire, sub rânduială. Dar societatea de astăzi, ipocrită, nu mai acceptă să-i spui că trăiește în păcat. De ce să judecăm? Dar cine suntem noi să judecăm? Dar nu judecăm, aducem aminte oamenilor de Scriptură, de ce a zis Hristos, de ce a sancționat Hristos. Că a zis Hristos n-a condamnat păcătoși, le-a zis pocăiților. Noi nu condamnăm persoane, biserica nu condamnă persoane și Hristos și Scriptura nu condamnă păcătoși, ci păcatele, căderile, moravurile, decadența, imoralitatea unei societăți care se duce la peire dacă nu mai are principii sănătoase și morale. Deci a fost dur Mântuitorul, da? Slujitorii bisericii n-au voie să fie duri cu societatea. Păi nu sunt duri de la ei, că spun ce zice Mântuitorul. Dar nu ne mai trebuie Scriptura aceasta, am vrea altă Scriptură, fie amendată. Să nu se mai vorbească despre păcate, despre căderi, despre lucruri nefirești, și să se vorbească numai frumos despre un Dumnezeu de pluș, care ne trimite numai îngerași și steluțe și inimioare. Așa l-am vedea noi pe Dumnezeu, cum suntem pe internet, pe social media, pe paginile de socializare. Steluțe, inimioare, medalioare, să ne trimită Dumnezeu. Așa l-am vrea pe Dumnezeu. Păi dar ne arată din când în când și când greșim. Și când își arată, când e cerul senin, ne zâmbește. Când e cerul învolburat și parcă ne cutremură și ne înspăimântă, Dumnezeu e supărat. Cerul e supărat. Natura e supărată pe noi. Asta un episod. Apoi, următorul episod a fost, după ce au intrat în casă, apostolii l-au întrebat pe Mântuitorul: învățătorule, de ce noi n-am putut să-l vindecăm? Ei, și îi ceartă acum Mântuitorul așa, în particular, între ei, sobor acolo. Îi mustră. Cum? Îi sancționează? Ce? Pentru puțina voastră credință. Da? El avea voie să-i mustre. Ce? Pentru puțina voastră credință. Dar nu-i lasă supărați. Că imediat vine și zice: și totuși, că dacă ați avea credință cât un bob de muștar, ar zice muntelui să se mute din loc și s-ar muta. Dar nu aveți atâta. Aveau ei credință, că l-au mărturisit, că este Hristos, Fiul Dumnezeului Celui Viu. Dar nu suficientă. Însă mai zice ceva: nu-i suficientă doar credința voastră. Acest neam de demoni, voi, ca oameni, nu zice că eu sunt Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, și ca și Dumnezeu am puterea asupra duhurilor necurate. Acest neam de demoni, voi, ca oameni care veți fi îmbrăcați în har și veți primi puterea, va trebui să postiți și să vă rugați să puteți alunga demoni. Deci acest neam de demoni nu iese decât cu rugăciune și cu post. Deci și harul, și puterea de a lega și a dezlega și de a alunga demonii, nu? Ce a zis când i-a trimis Mântuitorul pe apostol? Le-a dat lor asupra duhurilor celor necurate să le scoată afară, să tămăduiască orice boală și orice neputință în popor. Dar aici zice, va trebui și să postiți, să vă rugați.
să vă cutremurați și să-L rugați pe Dumnezeu să vă dea puterea, de fiecare dată pe măsura cazului, sau a credinței omului, sau a suferinței lui. Asta le spune apostolilor Mântuitorul ca să-i lumine. Și ne spune și nouă, pentru că pericopa evanghelică de fiecare dată ne transmite una sau mai multe învățături. Acestea pe care vi le-am spus, e bine să le rețineți, că multe s-ar putea desprinde, dar nu le putem ține minte pe toate, decât dacă Dumnezeu ne dă lumină și har. Să ne dăruiască Dumnezeu puterea de a ne ruga, de a posti, de a ne elibera de patim și de păcate și de a trăi frumos în societate. Lumea în care trăim, fie e o lume rea care țipă, face gălăgie și judecă, o lume ipocrită, fățarnică, care judecă și care interpelează mereu biserica ce face pentru săraci. Face foarte mult. Biserica pentru săraci este cel mai mare filantrop din societatea românească, sub toate aspectele. Așezăminte sociale, așezăminte medicale, școli, centre de zi, îngrijiri la domiciliu, multe, 800, peste 800, cred că sunt 1000 acum. Erau în urmă cu vreo 2 ani, 800 de astfel de așezăminte. Cred că sunt 1000. Și le face nu cu bani primiți le face cu banii credincioșilor, cu puținul celor mulți. Și are grijă de cât poate. Dacă biserica ar avea o implicare în sistemul de asistență socială și ar primi câteva procente din fond, să nu zic jumătate, n-ar mai fi săraci. Că toți banii aceia ar merge la săraci, n-ar ajunge în diurne și comisioane și proiecte de fezabilitate și toate chestiile acestea care sunt foarte costisitoare și sunt legale. Numai că nu mai ajung banii la săraci, merg pe proiecte. Dacă biserica ar fi acolo, n-ar fi fost azilele groaze. Dacă ar fi fost un preot acolo care să pună mărturie, să zică nu-i bine ce faceți, sunt suflete omenești, au nevoie de îngrijire și de iubire. Nu doar de hrană, dacă nici hrană nu le-au dat. Am spus, biserica trebuie să fie implicată acolo, să fie chemată, rugată. Nu să îi se permită, să fie rugată să vie, să se implice. Că unde va fi preotul, oamenii vor avea teamă de Dumnezeu, că haina preoțească vorbește despre Dumnezeu. Oamenii uită de Dumnezeu uneori. Hai, până la Dumnezeu ne facem noi treaba aici, nu le dăm cât trebuie de mâncare și nu le dăm atâta căldură și îi purtăm cu hainele mai rupte, că acum și așa sunt la sfârșitul vieții. Da, dar ei ne-au făcut țara. Ei ne-au făcut țara, ei ne-au dat pe mână, moștenirea, bătrânii noștri. Și biserica de aia și declarat, vedeți cum e biserica, că e mama și înțeleaptă și a tuturor. De aceea și declarat anul acesta, 2023, anul omagial al persoanelor vârstnice, da? Din respect față de bătrânii neamului. Și societatea care se desacralizează, se străinează de Dumnezeu, pentru că l-a exclus pe Dumnezeu de acolo. Ați văzut, când nu era Hristos la poalele muntelui, când nu era Hristos, era conflict, era tulburare, era brașă. Până a coborât Hristos și a adus liniștea. De unde le exclus pe Dumnezeu, s-a dus pacea, s-a dus liniștea, s-a dus binecuvântarea, s-a dus bucuria, s-a dus mântuirea, s-a dus integritatea și sănătatea mentală și sufletească. Vedeți cât degenerează societatea, ce subcultură promovăm. Nu vreau să judec, pentru că suntem înțelepți toți și ne dăm seama la ce oră este România, la ce oră este Europa, la ce ceas este lumea. Ne dăm seama, suntem înțelepți. Nu trebuie să vă tot spunem noi. Ne dăm seama că mergem într-o direcție greșită, total greșită, să nu zic catastrofală, spre naufragiu. Și numai Dumnezeu ne poate salva, așa cum
a salvat pe copilul tatălui bolnav. Sunt părinți a căror copii sunt rătăciți și îi pierd sau încearcă să-i salveze și numai Dumnezeu și prin biserică și aduceți tinerii și copiii la biserică până puteți, ca să-i ocrotească Dumnezeu când în viață nu vor mai avea ocrotirea voastră, că plecăm la un moment dat și rămân singuri, doar cu rugăciunile noastre din cer și cu ajutorul lui Dumnezeu, să-și aducă aminte de raiul copilăriei când vor fi maturi și vor da de greu. Mă întorc în rai, atunci am fost fericit, am ajuns în iad și nu mi-am dorit, am greșit că am ajuns în iad. Vreau din nou în rai, adică la biserică, la Dumnezeu, la reguli, la porunci, la rânduială, la binecuvântarea lui Hristos, la ocrotirea Maicii Domnului și a tuturor Sfinților. Amin.